First of all, thank you so much for your encouragement last night. Mulțumesc foarte mult pentru încurajările de seara trecută. I really enjoyed getting to know some of you. M-am bucurat să cunosc pe câțiva dintre voi. So today we're going to get practical. În această dimineață vrem să fim foarte practici. I hope you're excited. Sper că sunteți încântați. You seem like a very excitable bunch of people, which is kind of Păreți cool. un fel de oameni așa care se încântă rapid. So if we could put the first screen on, that would be great. Thank you. Mulțumesc. Okay, so last night I shared a little bit of my story. Seara trecută am împărtășit un pic despre povestea vieții mele. That in 1988 I began to get an opportunity to work in schools. În 1988 am avut oportunitatea să încep să lucrez în școli. And in 1992 I started the first ever Pays Movement team. Și în 1992 am început pentru prima dată această mișcare PACE. But I believe that Jesus did not come simply to rescue us, but to recruit us. Filozofia noastră de bază este Iisus n-a venit doar să ne mântuiască, ci să ne recruteze. So I've spent more than 25 years recruiting people to advance the kingdom of God. Și am petrecut mai mult de 25 de ani recrutând oameni pentru a avansa împărăția lui Dumnezeu. Even today I'm looking to recruit people. Chiar și astăzi mă uit după oameni pe care să-i recrutez pentru împărăție. Maybe you have young adults in your church who would be interested in a free missions training year. Poate că aveți tineri adulți în biserica voastră care ar fi interesați de un an de zile de pregătire gratis pentru misiune. They can do this all over the world. Pot să fie implicați în misiune peste tot în lume. Their training is free. Pregătirea lor este gratuită, nu-i costă nimic. Their accommodation is free. Locul în care locuiesc este gratuit. And many of their meals are free as well. Și cea mai mare parte a meselor e gratuită de asemenea. And we will train them in mission, discipleship and Bible study. Și îi vom pregăti în studiu biblic, în ucenicie și în misiune. We will put them in teams and send them to different churches for a year. Îi punem în echipe diferite și îi trimitem să slujească în biserici diferite pentru un an de zile. And it is amazing some of the stories of what God is doing. Și avem povești uimitoare despre ceea ce Dumnezeu face cu echipe și cu oameni de felul acesta. Yesterday I think I told you that I started in Manchester. As you can tell, I'm not from Texas. V-am spus ieri că am început în Manchester și așa cum mi-au auzit accentul, nu sunt din Texas. And we are attempting to reach schools all over the world. Și dedicarea noastră este să atingem școli peste tot în lume. And we have found that if we operate the way Jesus operated, there is no school or no nation in the world that will not invite us in. Și am descoperit că dacă funcționăm în modul în care Iisus Hristos a funcționat, nu există nicio școală pe lume care să fie blocată pentru noi. These are some of the nations we are hoping to move into. Acestea sunt câteva dintre națiunile în care căutăm să intrăm. Maybe we could help in Romania. We would love to do that as well. S-ar putea să doriți să vă ajutăm și în România și nouă ne-ar plăcea să facem lucrul ăsta. Maybe you can send us some of your young adults. We can train them and send them back and help work in the schools here. Poate ne trimiteți câțiva dintre adulții voștri tineri și îi pregătim și apoi vă trimitem înapoi ca să lucrați împreună cu ei. So yesterday I told you about my big question. Seara trecută am vorbit despre întrebarea mea cea mare. Why did God make me below average? De ce m-a făcut Dumnezeu sub-mediocru? I told you I was below average athletically and academically and with art. Sub-mediocru din punct de vedere academic, atletic, în artă. But I was also born with a speech impediment. Am fost născut de asemenea cu o problemă de vorbire. And so I was sent to a special school when I was 6 years old. Așa că la vârsta de 6 ani am fost trimis la o școală specială To see if they could fix my speech impediment. ca să vadă dacă pot să-mi rezolve problema de vorbire. But I was expelled from the school at 6 years old La 6 ani am fost exmatriculat din acea școală because I bit the girls. pentru că mușcam fetele. And my parents took me to a doctor who said, Mr. and Mrs. Gibbs, Paul is a problem child and always will be a problem child. Părinții m-au dus la un doctor care au spus, domnule și doamna Gibbs,
Paul este un copil problemă și toată viața lui va fi un copil problemă. It is true. It is true. E adevărat. So my speech was never completely fixed. Vorbirea mea n-a fost niciodată rezolvată pe deplin. And sometimes my words get mixed up. Uneori cuvintele mele se amestecă. And one of my problems is I cannot remember things in order correctly sometimes. Și uneori nu-mi pot aduce aminte de lucruri în ordinea lor normală. Things like the Lord's Prayer, even now, sometimes I will mix up the order of the Lord's Prayer. Rugăciunea Tatăl nostru, de exemplu, uneori o rostesc și îmi dau seama că am amestecat sentințele. So one day I was invited into a school. Într-o zi am fost invitat la o școală. And after the assembly, which went well, și după întâlnirea generală care a mers bine, the headmaster said, Paul, maybe you can lead us in the Lord's Prayer. Directorul școlii a zis, Paul, poate ne poți conduce într-o rugăciunea domnească. Now, I could teach you some interesting things about the Lord's Prayer that maybe you don't know. Eu pot să vă spun câteva lucruri despre această rugăciune a Tatăl nostru, care s-ar putea să nu le cunoașteți voi. But if you ask me to say the Lord's Prayer now, it's a 50% chance if I would get it in the right order. Dacă îmi cereți să spun acum rugăciunea Tatăl nostru, sunt 50% șanse că o voi spune în ordinea corectă. So I panicked, Așa că m-am panicat but I came up with a plan. și am făcut pe loc un plan. I thought, if I say the words slightly slower than the students, they will start the next line and I will know what to say. Am spus, dacă voi rosti mai rar decât studenții vorbesc, atunci mă vor conduce ei, așa că va fi ok. So, our Father in heaven. Tatăl nostru care ești în ceruri. And then they would say the next line and I would say the next Și ei line. se vor duce cu următoarea propoziție și eu cu următoarea propoziție. But as I got slower, they started to get slower. Dar pe măsură ce eu am încetinit, am vorbit mai rar și ei au făcut mai rar. It was getting awkward. Și devenea tot mai ciudat. So I thought I will say it quieter, and if I say it quieter, they can't hear me, so they will have to say the next line. Și am spus, ok, dacă asta nu merge, atunci am să rostesc într-o voce mai înceată și ei trebuie să vorbească mai tare, așa că mă vor acoperi. So I got slower and quieter, Deci vorbeam și mai rar și mai încet. and then they got slower and quieter. Și ei au început să facă și mai rar și mai încet. And by the end of the prayer, it was like, oh my goodness, what just happened? Către finalul predicii, toată lumea se întreba ce s-a întâmplat, oameni buni. I looked at them, Eu m-am uitat la ei, and they looked at me, ei s-au uitat la mine and it was quiet. și era tăcere mormântală. And then the headmaster, Și apoi directorul, who was stood at the back of the assembly, care stătea undeva în spatele adunării, walked out like this. He started to walk, he went this. a venit și a făcut în felul acesta. And he had tears in his eyes. Și erau lacrimi în ochii lui. He said, Paul, that was amazing. Paul, asta a fost uimitor. The way you made us think about every single word. Modul în care ne-ai făcut să ne gândim la fiecare cuvințel. I said, yeah, that's just the way I do things. Asta este modul în care eu fac lucrurile. So I was born below average. Deci m-am născut sub mediocru. But God takes the weak and foolish things of the world and confounds the wise. Însă Dumnezeu ia lucrurile mici și nebune ale lumii ca să le facă de rușine pe cele înțelepte. Amen? But what I realized is I needed to stop simply working on my individual skills. Ceea ce am realizat a fost că trebuie să mă opresc să lucrez la deprinderile mele personale. Where on my own I was able to reach 10,000 students but integrate very few into the kingdom of God. Prin puterea mea și prin ceea ce am lucrat cu 10.000 de elevi, dar am reușit să integrez pe foarte puțini dintre ei în biserică și în organizația noastră. And instead work on my discipleship skills, which I want to share with you today. Și am zis, trebuie să mă focalizez mai mult asupra deprinderilor de ucenicie, ceea ce vreau să mă focalizez astăzi. So this masterclass that I teach is one of 3 masterclasses. Acest masterclass pe care îl predau este unul dintre cele 3 cu care lucrez. In this masterclass we ask the question, În acest masterclass punem următoarea întrebare. why is it
that we educate people and hope they have an experience of God? De ce îi educăm pe oameni cu speranța că vor avea o experiență despre Dumnezeu sau cu Dumnezeu? When Jesus took people on an experience and educated them along the way. Pe când Isus i-a dus pe oameni într-o experiență și i-a educat de-a lungul drumului. The other two books, the other two masterclasses ask similar questions. Celelalte două masterclass-uri pun întrebări similare. And all three books aim to do this. Și toate cele trei cărți au această focalizare. Currently, the church operates like this. În mod curent, biserica operează în felul acesta. One to many. Unul către mulți. Or, as I heard recently, platform to peers. Sau cum am auzit spus recent, de la pupitru către scaune. My question is, how do we do this? Întrebarea mea este cum facem asta? How do we move from many to many? Cum mergem de la mulți către mulți? Rather than one person simply teaching a crowd, În loc ca o persoană să stea în fața adunării și să învețe adunarea întreagă, how do we mobilize the crowd to disciple each other? cum mobilizăm întreaga adunare ca să se implice în ucenicie? If I've learned one thing, it is this. Dacă am învățat un lucru, lecția fundamentală este aceasta. Preaching alone will not change things. Predicarea de unul singur nu va schimba lucrurile. You can shout, Poți să strigi, you can sweat, poți să transpiri, you can puff, poți să... me Jesus. You can do all that kind of și stuff, poți să faci tot felul de lucruri de genul acesta, but it will not change things. dar nu va schimba lucrurile în mod real. We have to change our systems. Trebuie să ne schimbăm sistemul. We have to do things differently. Trebuie să facem lucrurile într-un mod diferit. And so today I want to talk about how we do that with discipleship. Și astăzi vreau să vorbesc practic despre cum facem aceasta în ucenicie. So please open your Bibles at Matthew chapter 28. Vă rog să vă deschideți Bibliile la Matei 28 And my friend's going to read from verse 16 to 20 again. și vom citi din nou versetele de la 16 la 20, noua traducere românească. Cei 11 ucenici s-au dus în Galileea, la muntele unde le indicase Iisus să meargă. Când l-au văzut, i s-au închinat, dar unii s-au îndoit. Iisus s-a apropiat de ei și le-a vorbit zicând: toată autoritatea mi-a fost dată în cer și pe pământ. Prin urmare, duceți-vă și faceți ucenici din toate neamurile, botezându-i în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Și învățați-i să păzească tot ce v-am poruncit. Și iată că eu sunt cu voi în toate zilele până la sfârșitul veacului. Amen. Amen. 4 weeks ago I had my first grandchild. Cu 4 săptămâni în urmă am căpătat primul nepoțel. My wife and I have been married for a long time. Împreună cu soția suntem căsătoriți de o bună bucată de vreme. Maybe you can tell how long from this photograph. Poate puteți spune cât din această fotografie. Can you guess the decade in which we were married? Puteți să ghiciți decada în care am fost căsătoriți? 80s, yes, the În anii 1980s. 80. So my wife and I came from different backgrounds. Soția și cu mine provenim din medii diferite. She came from a female-dominated background. I came from a male-dominated background. Ea vine dintr-o familie în care femeile erau cocoșul în casă. Eu vin dintr-o familie în care bărbații erau stăpânul. In her home there were no men, one mother and 4 sisters. În familia ei n-a fost niciun bărbat prezent acolo, era mama și cu 4 fete. It was crazy. Și It was a crazy house. casa aia era o casă nebunească. People were laughing and it was always loud, always loud. Întotdeauna erau gălăgioase. Shouting and screaming and Strigau joking. și făceau glume și râdeau și așa mai departe. When they had arguments, they would throw cabbages at each other. Când se certau unul cu altul, aruncau cu varză unul către cealaltă. It was a very liberal family. Era o familie foarte liberală. It was always hot. The heating was always turned up very high. Încălzirea era întotdeauna la cote înalte. My family was very different. Familia mea a fost foarte diferită. When I was a young boy in school, they kept the girls and the boys separated.
Când am fost la începutul școlii, am participat la școli care erau segregate, băieții de o parte și fetele de alta. When I was 12 years old, I went to an all-boys school. La 12 ani m-am dus la o școală numai pentru băieți. There was me, my brother and my father. Și eram eu și cu fratele meu și cu tatăl meu. And my mother was not a girly girl. Și mama mea nu era foarte feminină. She was a wonderful mother, though. A fost o mamă minunată. But it was a male-dominated, very calm, very quiet. Însă era o familie calmă, liniștită, dominată de bărbați. In my entire life, I never heard my mother or father ever argue. Niciodată în viața mea n-am auzit pe mama sau pe tata certându-se. But my dad is very particular. Tatăl meu este un tip care vrea să facă lucrurile într-un anumit fel. He has a carpet with tassels on them, and he combs the tassel at night sometimes. El are o groapă de asta unde se lucrează la mașină și are franjuri de jur împrejurul lui și pieptănă franjurile acestea. So I want you to imagine thought bubbles above people's heads. Așa că vreau să vă imaginați acești norișori deasupra capetelor oamenilor. In 1987, În 1987, I said to my wife, am spus soției mele, I proposed marriage to her, i-am propus să ne căsătorim. and I said to her, would you like to do this for the rest of our lives? Vrei să facem asta tot restul vieților noastre? And she thought about it, S-a gândit la asta and a few days later, și câteva zile mai târziu, she said, yes, I would like to do this for the rest of our lives. da, mi-ar plăcea să fac asta tot timpul vieții And noastre. we agreed to two completely different things. Și am fost de acord cu două lucruri cu totul diferite. And for the last 31 years, we've been trying to merge together our two think bubbles. Și pentru ultimii 31 de ani încercăm să aducem lucrurile împreună și să vorbim aceeași limbă. 2,000 years ago, Jesus said, will you go and make disciples? 2000 de ani în urmă, Iisus a spus, vă duceți ca să faceți ucenici? Will you as the church go and do this? Voi ca și biserică vă duceți să faceți ucenici? And 2,000 years later, Și cu 2000 de ani mai târziu, we are saying, yes, Jesus, we will make disciples. da, Iisus, ne implicăm în lucrarea de ucenicie. And we will do this. Și noi facem următoarea treabă. And I think we have agreed to two completely different things. Și cred că suntem de acord cu două lucruri cu totul diferite. Maybe not completely different things. Poate nu 100% diferite. I want to help you this morning understand what was in Jesus' thought bubble when he said, make disciples. Însă vreau să vă ajut să înțelegeți ce a gândit Iisus atunci când a spus, mergeți și faceți ucenici. So Jesus did not invent discipleship. Iisus n-a inventat ideea de ucenicie. In Avot 1:1, which is from the Jewish scriptures, Avot, A-V-O-T, 1:1. În Avot 1:1, care este din Scriptura evreiască, The rabbis were already commanded to go and make many disciples. rabinilor le era poruncit să meargă și să facă tot felul de ucenici. There was a culture of discipleship that I want to explain to you. Era această cultură a uceniciei pe care vreau să vă explic. So I'm going to read some texts from Jewish scriptures from around that time or reflect back on that time. Vreau să vă citesc câteva din scripturile evreiești din acea vreme sau care se uită la acea vreme. For instance, De exemplu, your father brings you into the world, but your rabbi brings you into the world to come. tatăl tău te aduce în lume, dar rabinul tău te aduce în lumea ce va să vină. Disciples were seen as children, Ucenicii erau văzuți ca și copii. and to be a disciple, your relationship with your rabbi had to be stronger and more important to you than your relationship even with your own father. Și pentru a fi un bun ucenic, relația ta cu rabinul tău trebuia să fie mai puternică, mai strânsă și mai importantă decât relația cu propriul tău părinte. If a man's father and rabbi are both taken captive, a disciple should ransom his rabbi first. Dacă tatăl și rabinul sunt prinși captivi, ucenicul trebuie să își elibereze mai întâi rabinul. If a father and rabbi are carrying heavy burdens, Dacă tatăl și rabinul poartă fiecare dintre ei o povară grea,
A disciple should first remove that burden of his master and only afterwards that of his father. Ucenicul trebuie să-și ajute mai întâi rabinul și abia apoi tatăl. So, disciples saw their rabbi as their master, Deci, ucenicii își vedeau rabinul ca și stăpân and the relationship was similar to servant-master. și relația era identică cu a unui sclav care slujește unui stăpân. But it went both ways. Însă relația era reciprocă. So there's another scripture that says this. Este un alt verset care spune următorul lucru. If a disciple goes into exile, his rabbi should go with him. Dacă un ucenic se duce în exil, rabinul său ar trebui să urmeze ucenicul în exil. I discovered this scripture in the Babylonian Talmud, which was fascinating to me. Am descoperit acest verset în Talmudul babilonian, ceea ce pentru mine a fost fascinant. Now, of course, these scriptures were written later, but they were written down what was already existing in Jesus' time. Deci aceste scripturi au fost scrise mai târziu decât mare parte din Vechiul Testament, dar erau curente pe vremea Domnului Isus. As I read this to you, see if it reminds you of anything in the Bible. Pe măsură ce vă citesc aceste lucruri, vedeți dacă puteți să vă aduceți aminte lucruri din Scripturi. All acts a slave performs for his master. All acts, all things that a slave performs for his master. Toate faptele pe care un sclav le face pentru stăpânul său, A disciple must perform for his rabbi except the untying of the sandal. Un ucenic trebuie să le facă pentru rabinul său, cu excepția descălțării de sandale. What does that remind you of? De ce vă aduce asta aminte? John the Baptist. Ion Botezătorul. So for many years, I thought John was just making something up. Pentru mulți ani am crezut că Ioan a inventat ceva când a spus despre Isus. In my mind, he simply said, I'm not worthy to, I don't know, untie his sandals. Pentru mintea mea occidentală, ce l-am auzit pe Ioan spunând, nu sunt vrednic să-i dezleg sandalele. But John was referring to the culture of discipleship at the very time. Însă Ioan Botezătorul se referea direct la cultura uceniciei din acea vreme. What was the disciple getting in return for all of this? Și întrebarea este atunci, ce primea ucenicul pentru o asemenea mod de raportare la rabinul său? The historian Ray van der Laan puts it best. Acest istoric spune lucrurile cel mai bine în felul următor. He says this. Spune așa. Rabbis had two types of people they taught. Rabinii au două tipuri de oameni pe care îi învață. They had students and they had disciples. Ei au învățăcei și au ucenici. A student would go and listen to the rabbi and take notes. Un învățăcel se duce, ascultă pe rabin și își notează, ia notițe. He would especially go and find his favorite rabbi and listen to them more than other rabbis. Se duce și își caută rabinul favorit și îl ascultă mai mult decât pe ceilalți rabini care sunt pe piață. And he would take the things he likes and apply them to his life. Și ia acele lucruri care îi place de la rabinul ăla și le aplică vieții sale. But a disciple was different. Însă un ucenic este cu totul diferit. A disciple would go with the rabbi and follow him. Un ucenic îl urmează pe rabinul său. Why? De ce? Because a student wanted to know what the rabbi knew. Pentru că un învățăcel vrea să afle ceea ce rabinul știe. But a disciple wanted to be who the rabbi was. Însă un ucenic vrea să fie ceea ce rabinul este. And this is the key to discipleship. Și asta este cheia uceniciei. It is more than education. Este mai mult decât educație informațională. It is about reproduction. Este reproducere. Discipleship is to reproduce what God is doing through you in other people. A face ucenicie înseamnă a reproduce ceea ce Dumnezeu face în tine în alți oameni. The Mishnah refers to discipleship as a painful existence. Mishnah se referă la ucenicie ca și o existență dureroasă. There's one last thing that I noticed that I found interesting. Un lucru interesant pe care l-am observat. If a young man saw their rabbi coming into town,
Dacă un tânăr vede rabinul intrând în orașul sau satul său, they could finish their job and they could follow that rabbi for 30 days without permission from their wife. Poate să lase tot ce lucra deoparte și se ducă să-l urmeze pe acel rabin pentru 30 de zile fără să primească aprobarea soției lui. But after 30 days they had to ask their wife's permission. După 30 de zile trebuie să primească aprobarea de la soție pentru ca să meargă mai departe după rabin. Have you noticed how much of this is about going on a journey? Ați observat cât de mult toate lucrurile astea se referă la o călătorie, un pelerinaj împreună? So how do we take people on a journey? Așa că întrebarea mea este cum îi luăm pe oameni în călătorie împreună cu noi? Jesus said this, Iisus a spus următorul lucru. if anyone comes to me and does not hate his father and mother, Dacă vine cineva la mine și nu-și urăște tatăl și mama, his wife and children, his brothers and sisters, soția și copiii, frații și surorile, yes, even his own life, chiar propria-i viață, he cannot be my disciple. el nu poate fi ucenicul meu. He also said, El a spus de asemenea, a student is not above his teacher, un învățăcel nu este deasupra stăpânului său, nor a servant above his master. nici un slujitor deasupra stăpânului său. What were they talking about? Despre ce vorbea aici? There's a journey, Este o călătorie, there's an exchange, este un schimb, but what is the end purpose? dar care este scopul final? I wonder if you can maybe tell me what you think this means. Vreau să-mi spuneți ce credeți că înseamnă aceasta. The old rabbis saw the health of their religion Bătrânul rabin a văzut sănătatea religiei lor in having a theology without being aware of it. în a avea o teologie fără să fii conștient de ea. Who would like to tell me what they think that means? Cine vrea să-mi spună ce crede că înseamnă Somebody give această me a wave. frază? Dați-mi o mână ridicată, vă dăm un microfon ca să auzim cu toții. Oh, you're all very shy. Oh, Oh, this gentleman at the back. este Can we un run bărbat something? aici care vrea, e curajos. Okay, you have one sentence. So stay where you are. It's okay. Just stay where you are. One sentence. O propoziție. Hai, Virgil. Cât să nu fii conștient de ea, să o trăiești fără să fii conștient de ea. Very good. Give him a round of applause. Very good. So let me explain how that works. Haideți să vă explic cum funcționează treaba asta. If we're going to disciple people, we need to learn how people learn. Dacă vrem să ucenicizăm oamenii, trebuie să învățăm cum oamenii învață. So we are going to finish this session this morning Vom finaliza această sesiune în această dimineață, by discovering how people learn, descoperind câteva moduri în care oamenii învață, how people stop learning, cum oamenii încetează să mai învețe and what the role of discipleship is in that process. și care este rolul ucenicului în acest proces. First of all, let's look at how people learn. Haideți să ne uităm mai întâi la modul în care oamenii învață. We all learn the same way. Noi toți învățăm în moduri similare. We start with what's called unconscious incompetence. Cu toții începem de la ceea ce se numește incompetență inconștientă. In other words, I don't know what I don't know. Cu alte cuvinte, nu știu ceea ce nu știu. From the age 7 years old, my son has been convinced he can drive a car. De la vârsta de 7 ani, fiul meu a fost convins că el știe să conducă o mașină. Because he could drive a car on a video game. Pentru că a putut să conducă o mașină în jocurile lui video. It was a state of ignorant bliss. Era un statut de ignoranță fericită. He did not know what he did not know. Nu știa ce nu știa de fapt. It's like when you first become a Christian. Când ai devenit pentru prima dată creștin, This is amazing. e uimitor. I'm going to tell everybody about Jesus. O să spun tuturora despre Isus. Everybody's going to become a Christian. Toată lumea din jurul meu o să devină There's creștin. going to be revival. O să fie o trezire nemaipomenită în We're jurul meu. excited. Suntem încântați. But we don't realize there are things we don't know. Dar nu știm că sunt lucruri pe care nu le știm. And then we move to conscious incompetence. Pasul 2 este că mergem la incompetență conștientă. Oh, now I know what I don't know. Acum știu
lucrurile pe care nu le știu. The first time I took Joel driving when he was 16 years old, Când am învățat pe fiul meu la 16 ani să conducă în mod real mașina and he put his foot on the clutch and put his gears, și a pus piciorul pe ambreiaj și a schimbat viteza and as he lifted his foot off the clutch, și când a ridicat piciorul de pe ambreiaj, boom, we bounced. dintr-o dată mașina And S-a his oprit. face went pale as he realized he did not know how to drive. și dintr-o dată fața lui s-a topit pentru că și-a dat seama că nu știe să conducă mașină. This is the worst stage of learning. Acesta este area, domeniul cel mai prost în momentul învățării sau în ciclul învățării. It feels bad because before we were excited, now we suddenly realize there was a problem. Înainte nu știam despre ce nu știam, dar acum dintr-o dată ne dăm seama că există o problemă. The next level is conscious competence. Următorul nivel este competență conștientă. Now we know how to do something, but we have to think about it. Acum știm cum să facem lucrurile, dar trebuie să ne gândim la ele și în timp ce le facem să fim concentrați asupra lucrurilor pe care le facem. So we've first become a Christian and we're excited, Am devenit creștini, suntem încântați and then we realize this is going to be more difficult than I thought it was going to be. și ne dăm seama că lucrurile sunt diferite de modul în care am crezut că vor fi. And then we learn how to serve Jesus, but we constantly have to think about everything we do. Învățăm cum să-L slujim pe Iisus, dar trebuie să ne gândim în mod constant cum să facem cel mai bine lucrurile astea. Every decision has to be prayed through. Fiecare decizie trebuie să ne rugăm și să agonizăm, să căutăm călăuzirea Domnului. Because we don't have any kingdom principles in our life yet. Pentru că încă nu avem principiile împărăției ferm stabilite în viața noastră. We have to go to our pastor to tell us everything. Trebuie să ne ducem la păstorul nostru ca să ne spună toate lucrurile. Or when we drive a car, Sau când conducem o mașină, we are thinking about everything we do. ne gândim la toate lucrurile pe care le facem. Când schimbăm We look in the viteza, mirror, când ne uităm în we oglindă, signal. când semnalizăm, we look at the driving limit, speed limit, ne uităm la viteza din indicatoarele de viteză and then finally, și în cele din urmă, unconscious competence. competență inconștientă. Now we drive, Acum conducem mașina, but we're not even thinking about it. dar nu ne mai gândim deloc la ce înseamnă a schimba viteza, ne uita în oglindă și toate devine a doua natură. Some of you drove to this city, Unii dintre voi ați venit către acest oraș conducând mașina voastră, but you weren't thinking about driving. dar nu v-ați gândit foarte mult la procesul de a conduce mașina. You were thinking about, will the speaker be any good? V-ați gândit, va fi oare vorbitorul bun? Does anything good come out of Manchester, you were thinking? Vine ceva bun din Manchester? And we, as we're Christians, this is when we have principles in our life and we just know what Jesus would want us to know. Ca și creștini avem principii în viața noastră și știm în mod inconștient ceea ce Iisus vrea de la noi, modul în care trebuie să acționăm. This is where his dream becomes our dream. Acum, în acest stagiu, visele lui devin visele noastre. This is where we want to be. Acesta este momentul în care, sau stagiul la care vrem să ajungem. This is where, as a leader, I want my congregation to be. Ca și lider îmi doresc ca oamenii din biserica mea să ajungă la acest stagiu. I want them to have principles so they can not only know what to do, but they know how to disciple others. Eu vreau ca ei să aibă principii care nu doar să le aplice în viața lor, ci să îi învețe pe alții să trăiască conform lor. So in the next session, I'm going to explain how we do this. În următoarea sesiune voi explica cum facem lucrul ăsta. But first, let's ask the question, how do people stop learning? Dar mai înainte de asta, haideți să punem întrebarea cum se opresc oamenii din a învăța. To do this, I will show you a different learning cycle. Pentru asta am să vă arăt un alt ciclu de învățare. We start learning by being an activist. Începem să învățăm prin a fi un activist. This is where we do something. Noi facem lucruri. Okay, so for instance, we learn how to read the Bible. De exemplu, învățăm cum să citim Biblia. We learn how to do relationship. Învățăm cum să avem relații sănătoase. If you're a preacher, you learn how to preach. Dacă ești un predicator, înveți cum să predici.
and we do something. Și în felul acesta facem în mod practic anumite lucruri. We can go to Bible college, Dacă trimitem pe cineva la colegiul biblic, but you don't really start learning how to pastor until you pastor, correct? dar nu înveți la colegiu în timp ce ești student la școala biblică să păstorești până când nu ajungi să păstorești în mod real o biserică, așa e? So yeah, there's some education, but really you start learning when you do something. În anumite domenii ale educației înveți să faci lucruri doar atunci când le faci în mod But practic. then you have to move on Dar apoi trebuie să mergi la următorul stagiu to reflector. și să devii unul care reflectează. A reflector, we think about it. Te gândești la lucrurile pe care le faci. Did it work? Did it not work? A funcționat? N-a funcționat? Now here's the problem. Și aici este problema. Some people get stuck at activist. Unii oameni se opresc la acest stagiu de activist. You know people like this. Cunoști oameni de felul They're acesta. always busy. Întotdeauna sunt ocupați. God has told them to do this thing, Dumnezeu le spune să facă lucrul ăsta. and now God has told them to do this thing, Acum Dumnezeu le spune să facă lucrul and in a ăsta. minute they're going to be doing this thing. Și în următorul minut se implică în această acțiune. They're busy doing the things of God, Ei sunt ocupați să facă lucrurile lui Dumnezeu, but they don't stop to think, is this working? dar nu se opresc niciodată să gândească, e asta bine, funcționează, fac ceea ce trebuie să fac și cum trebuie să fac? Some churches are like that. Sunt unele biserici care funcționează în felul acesta pompieristic. They are stuck at the activist stage. Sunt blocați la acest stagiu de activist. Busy. Foarte ocupați. The pastor is worn out. Păstorul este epuizat total, But are we achieving anything? dar realizăm ceva? Some people get stuck at reflector. Unii oameni se opresc la acest stagiu de a reflecta. At reflector, we ask the question, did this work or did this not work? Unul care reflectează pune întrebări de genul, funcționează sau nu treaba asta? The people who get stuck at reflector, Oamenii care sunt blocați la această a doua fază they know that something does not work, știu că sunt anumite lucruri care nu funcționează, but they don't know why it didn't work. dar nu știu de ce nu funcționează. You know people like this. Și cunoașteți oameni de genul ăsta. They say things like this. Ei spun lucruri de felul următor. We tried that and it didn't work. Am încercat treaba asta și n-a funcționat. It's said to me all the time. Am auzit asta tot timpul. Yeah, Paul, we tried to do skills work in our city. It doesn't work. Am încercat să lucrăm cu școlile din orașul nostru, dar nu funcționează. I was told in America that we could not do PAYS in America. It will not work. Mi s-a spus, nu puteți să faceți organizația voastră PACE în America pentru că nu funcționează în contextul nostru. We tried to reach into schools in America. It will not work. Am încercat să lucrăm cu școlile din America și pur și simplu nu funcționează. But they didn't ask why. Dar n-au pus întrebarea de ce nu funcționează. Many of the churches in America do this. Multe biserici din America fac următorul lucru. They think we know what a school needs, Noi știm care sunt nevoile școlii, so we will create a curriculum, așa că vom crea o curiculă or we will get some professional people in. sau vom aduce câțiva profesioniști ale educației, We will get a rich businessman to pay for it, vom găsi un om de afaceri bogat care să plătească pentru treaba asta and we will give it to the school. și vom oferi treaba asta gratuit școlii. But the school says that's not what we need. Și școala spune, nu avem nevoie de treaba asta. And depending on the church denomination, Și în funcție de denominația de care aparține biserica respectivă, they will either go into politics se duc mai departe în politică or they will bind the devil. sau îl vor lega pe diavolul care se împotrivește lucrărilor. But there's a better way. Dar există un mod mai bun de a face lucrurile. We didn't offer schools a pre-programmed package. Noi nu ne-am dus la școli cu un pachet prestabilit. We don't give our apprentices a lesson and present it to a school. Noi nu dăm ucenicilor noștri o lecție pe care trebuie să o învețe pe de rost să se ducă și să o predea în fața copiilor. We say to the school, what are you trying to teach the students right now? Ne ducem și întrebăm școala ce încercați să învățați pe elevii voștri. And then we train our apprentices to respond and create lessons and
themes around what the school needs. Și încercăm să învățăm pe ucenicii noștri să se adapteze, să se ducă și să împlinească nevoile simțite ale școlii. We don't offer curriculum, we offer role models Noi nu oferim o curiculă, ci oferim un model who are trained to do this. care este pregătit să facă lucrurile în felul And acesta. schools ask us to come in all around the world. Și școli de peste întreg mapamondul ne cheamă să venim la ele să le ajutăm. From Ireland, where it is easy, Din Irlanda, unde lucrurile sunt ușoare, to Islamabad, where it is hard. până la Islamabad, unde lucrurile sunt foarte complicate. But that is because we moved to the third level, Dar asta este pentru că noi ne-am dus la al treilea nivel, theorist. acela al teoreticianului. A theorist spots patterns and creates principles. Un teoretician vede modele și creează principii. So a theorist looks at what works and what didn't work and finds a principle. Un teoretician se uită la ce funcționează și ce nu, găsește modelul din spatele lucrurilor. A reflector knows how to do this specific thing again. Unul care reflectează se uită și înțelege cum să facă bine acest lucru din nou. But a theorist can take the principle they learned from doing that and apply it to many other things. Un teoretician însă poate să ia principiul pe care l-a învățat din stagiul anterior și să-l aplice la diferite contexte în care se poate afla. And they can teach other people principles, kingdom principles. Și poate să învețe pe alți oameni principiile împărăției. But some people get stuck here Unii oameni însă se opresc la acest stagiu, because the next stage is pragmatist. pentru că următorul stagiu este acela al pragmaticului. A pragmatist does it differently. Un pragmatic face lucrurile în mod diferit So you go through this circle of learning. și treci prin acest ciclu al învățării. I do something, Fac anumite lucruri, I work out if it worked or did not work. reflect ca să văd dacă funcționează sau nu, I understand why, înțeleg de ce and I take that principle and improve it and do it better next time. și iau acel principiu, îl îmbunătățesc pentru ca să-l aplic data următoare într-un context diferit, poate. You will know people who are stuck at theorist. Poate că știu oameni care sunt blocați la acest stagiu al teoreticianului. Because they know they need to do it differently. Pentru că ei știu că trebuie să facă lucrurile într-un mod diferit, They know what to do differently, știu ce trebuie să facă diferit, but they just don't want to do it. însă nu vor pur și simplu să facă lucrurile în mod diferit. I have a pastor friend of mine Am un păstor, prieten de-al meu, who loves to study the Bible. care iubește să studieze Biblia. But under his leadership, the church began to struggle. Însă sub conducerea sa, biserica a început să aibă probleme. And he would say to me, Și îmi spunea acest prieten, I know what I need to do, Paul. știu ce trebuie să fac, Paul, I need to mentor the leaders. trebuie să mentorez liderii, I need to drive people a little bit forward. trebuie să-i încurajez pe oameni să facă câțiva pași înainte. But why should I need to do that? Dar de ce trebuie să fac eu lucrurile astea? I just want to go to my study and read the Word of God. Eu vreau să mă duc în biroul meu și să-mi studiez Scriptura. I just want to teach the Bible. Eu vreau să predau Scriptura. My congregation of Christians, they should do what I teach. Oamenii din biserica mea sunt creștini și nu trebuie să facă decât ceea ce eu le predic să facă. Sometimes we know what we need to do, Uneori știm ce trebuie să facem, but we just don't want to do it. însă nu vrem să facem lucrurile pe care le știm că trebuie să le facem. Here's my question. Asta este întrebarea mea. Can we get stuck at pragmatist? Putem să ne oprim la acest stadiu de pragmatic Or is pragmatist the end goal? sau este acest stagiu pragmatic scopul final, stagiul final la care putem ajunge? Somebody put up their hand and tell me what you think. Dacă îmi ridică cineva mâna să-mi spună ce crede vis-a-vis de întrebarea mea? Nu? Did you put your hand up? I'm joking. What did you say, sorry? Okay. Was that Madonna? No, you go, mergi încă o dată, parcurgi cercul pentru nivelul următor. repeat the cycle to Yes. What? anew. Yes. So that's true. So what do you mean you begin the cycle?
Ceea ce spui este că repetăm ciclul, pornim din nou de la activist și mergem mai departe. Sorry, what did you say? What did you say? Yeah. When you say you begin the cycle, what do you mean by that? What would be the next step? Când spui că reîncepem ciclul, ce înțelegi prin treaba asta? Becoming an activist again in a new area. Devii activist you. într-un alt domeniu. Absolutely. Round of applause. Thank you. That's good. This is true. Asta este adevărul. Some people are stuck at pragmatics. Unii oameni sunt blocați la acest nivel pragmatic Because now they are the expert in this thing. pentru că acum sunt experți în lucrul ăsta. But sometimes God has broader things for us to do. Însă uneori Dumnezeu are lucruri mai largi pentru noi în care să ne implicăm. Also, you might be an expert in something that worked 20 years ago, but it may not work today. Sau s-ar putea să fii expert într-un lucru care a funcționat 20 de ani în urmă, dar astăzi nu mai funcționează. So we have to learn new skills. Așa că trebuie să învățăm noi deprinderi. It is difficult Este dificil because what made us an expert pentru că ceea ce ne-a făcut un expert gives us a title, ne dă un titlu, makes us feel good. ne face să ne simțim bine. Nobody wants to become an idiot again. Nimeni nu vrea să pornească din nou de la stadiul de idiot. Many years after I started to go into schools, După mulți ani m-am dus din nou la școală. I started to reach into businesses. Am început să intru în lumea afacerilor. We do the same thing in businesses that we do in schools. Și facem același lucru în domeniul afacerilor pe care le facem în domeniul școlii. I was an expert in schools ministry, at least I was very experienced. Eram un expert, cel puțin aveam multă experiență în domeniul cum să lucrez cu elevii de la școală. But I remember going into a business for the first time, I became an idiot again. Când m-am dus pentru prima dată la o afacere, am pornit din nou de la stadiul de necunoscător, hai să fim eleganți. So as we finish this session, Pe măsură ce încheiem această sesiune, let me ask you a question. dați-mi voie să vă pun această întrebare. What is the role of a discipler in this? Care este rolul unui făcător de ucenici în acest ciclu? How do you get someone who's stuck at one level, how do you move them forward? Cum îl ajuți pe unul care este blocat la un anumit stagiu să facă pași înainte? For instance, let's say there's a young lady Să spunem, de exemplu, că este o anumită domnișoară and she's stuck at activist. care este blocată la nivelul de activist. She's having lots of relationships with different men. A avut o mulțime de relații cu bărbați diferiți. She goes from one relationship to the next relationship, Se duce de la această relație la următoarea relație. never stopping to think, is this the best that God has for me? Nu s-a oprit niciodată să gândească, ăsta este modul în care Dumnezeu a intenționat relațiile. Or my pastor friend who's stuck at theorist. Sau, de exemplu, prietenul meu păstor care s-a oprit la nivelul de teoretician. Or someone who's stuck at a reflector and thinks, oh, we tried that, it does not work. Sau cineva care este blocat la nivelul de reflexie și spune, am încercat asta, nu funcționează, nu știm cum să-i dăm de capăt. What is the role? What is the purpose? Or what would a discipler do? Care este rolul, care este ajutorul pe care un făcător de ucenici poate să-l facă pentru un om blocat? Ne spune cineva? Give me one Este phrase to cineva care, summarize what they uite would acolo do. în spate. Just one phrase, what would they do? Într-o frază, ce credeți că un făcător de ucenici poate să facă pentru noi? To ask the questions of the next stage. You guys are geniuses. Să-l ajute să pună întrebările care să-l miște la următoarea stagiu. Absolutely. Have you read my book? Ai citit cartea mea? We need to be the next stage for them. Noi trebuie să-i ajutăm să se miște la următorul stagiu. We need to go one step ahead, Trebuie să fim cu un pas înaintea lor. and we need to begin to ask them the questions Trebuie să le punem acele întrebări that they should be asking themselves at the next stage. pe care ei ar trebui să și le pună la următorul stagiu. We need to show them how that works, Noi trebuie să le demonstrăm cum funcționează asta. and after we do it a few times, Și după ce facem asta cu ei de câteva ori, we may find that they can do it themselves. putem descoperi că ei sunt în stare să o facă ei înșiși. Now that sounds easy, Asta poate să sune ușor,
But in the next session, we will look at literally how to do that. Dar în următoarea sesiune ne vom focaliza cum facem treaba asta în mod specific. I'm going to take you through a template. Am să vă trec printr-un model How you can disciple anyone in anything. cum poți să faci ucenici în orice context. We've been working on this for many years, Am lucrat în această direcție pentru mulți ani and it is how someone who is below average can raise and recruit up many people to reach the world. și ca unul care sunt submediocru am putut să recrutez mulți oameni să lucreze în diferite părți ale lumii. I think we have 5 minutes left in this session. Cred că mai avem 5 minute din această sesiune. So I'm going to give you a little thing to discuss amongst yourselves. Așa că am să vă dau o scurtă temă de casă să o discutați între voi. If this is my question, Dacă aceasta este întrebarea mea, if Jesus took people on an experience that led to education, why do we just educate people and hope they have an experience? dacă Iisus a luat oamenii într-o experiență și i-a educat de-a lungul căii, de ce noi îi educăm pe oameni cu speranța că vor avea o experiență? So for those in the room, Deci, faceți grupe mici în modul în care stați I want you to imagine that this tree is discipleship the way Jesus saw și discipleship. vreau să vă gândiți la modul în care Iisus a gândit ucenicia. Taking people on an experience and educating them along the way. I-a luat pe ucenici într-o experiență și i-a educat de-a lungul drumului. Here are 2 questions for you to discuss. Sunt 2 întrebări pe care vreau să le discutați între voi. Which blob do you feel like right now? Cărui personaj de acolo vă identificați? Cu cine aparțineți? La ce nivel sunteți? And is there a different blob that you would prefer to be? Și ai vrea să fii într-un alt nivel, în altă poziție? Or a different blob that you believe God is challenging you to be? Sau te vrea Dumnezeu, te provoacă Dumnezeu să urmezi, să te duci la următorul stagiu?